Salutare! Astăzi vreau să împărtășesc cu voi cum fac cea mai gustoasă pizza în condiții de casă. Este atât de gustoasă încât copiii mei nu mai vor pizza de la pizzerie. Pentru aluat am folosit 300 de ml de apă, o linguriță de drojdie uscată, o linguriță sare și făină cât cuprinde. Frământăm un aluat moale și nelepicios și îl lăsăm să dospească până își dublează volumul. După ce a dospit, formăm 3 bile egale, aproximativ 200 de grame fiecare bilă a cântărit la mine. Lăsăm bilele acoperite pe masă la dospit pentru aproximativ jumătate de oră. După care întindem fiecare bilă cu semolena, ori cu făină sau ulei, se pot întinde. Le punem foaia în tavă și punem sosul de roșii, mozzarella și toppingurile care vă plac vouă. Secretul este în temperatura de coacere a pizzei. Preîncălzim cuptorul la cea mai mare temperatură pe care o are cuptorul dumneavoastră, la mine aproximativ 250 de grade, și coacem pentru 8-10 minute.